Bună seara! Încă un videoclip super haios, nu știu dacă o să vi se pară și vouă, după cum puteți vedea aici ceva de mașini. E Higuai Derby, deci are grafică destul de bună. Asta e prima mașină cu care începe, are mai multe culori, are vreo 8 culori. Această mașină costă 4000, prinde doar turbo, mașina de poliție, care e destul de bună, care să vă arăt. Asta costă 20.000 momentan, că n-am sus bani, mașina de înghețată. Și top secretul, care costă 100.000. După cum puteți vedea, top secretul, nu știm ce e. Hai de mașina de poliție, play. După cum puteți vedea, girofarele aprinse. Cred că nu știu ce a trecut din cap. După cum puteți vedea, deja facem accident. E un joc super tare, super mișto, neinteresant, dar merge o leacă. Așa, după cum puteți vedea, am făcut accident și acesta e total de mii și cât facem, nu contează, faci foarte mult, de vreo 3 milioane mai. Poți să cumperi TNT, da. Trebuie să strângi banii aceștia ca să poți să faci așa, intră pe contrasens. După cum puteți vedea, tirurile nu se dau, dar mașinile se dau și facem destui mulți bani. Uitați cum se dau de colo încolo. Pe partea asta nu pun decât frână sau merg mai în față, depinde de situație. Intrăm iarăși pe contrasens. Așa, mergem liniștit, să strângă la bani, acum mai strângă filmam. După cum se vede, o să fac un accident. Da. Desigur o să facem un accident, după cum puteți vedea, toți se dau din jos. Deja am făcut accidentul și uitați cum zboară mașinile. După cum puteți vedea, aceea e mașina mea, care am aruncat în toate direcțiile. Deja am făcut o sumă bunicică. Și acum se liniștește. Toate mașina a făcut accident, după cum puteți vedea, am făcut 2.455.000. Personal bit 6.494.000, puteți să ajunge chiar la mai mare sumă. Acesta e total pe cât joci. E un joc destul de interesant, sper să vă placă. Se cheamă Higuai Derby, un joc super interesant, sper să vi l-ați. Are o grafică destul de bună, merge destul de bine, îl găsiți pe Magazine Play, sper să vă placă, la revedere!